Bună, eu sunt Cosmina și astăzi revin pentru voi cu un nou videoclip și anume revin astăzi cu un nou unboxing de la Sinsei pentru că astăzi mi-a venit comanda și fac acest clip în nerăbdare, abia ce m-am pregătit repede ca să fiu cât de cât prezentabilă pentru voi. Sunt foarte nerăbdătoare, aștept comanda asta de 4 zile, chiar mă plângeam astăzi că nu vine comanda și că o să mai aștept până mâine, însă până la urmă a venit astăzi, deci când m-a sunat curierul, parcă m-a sunat Dumnezeu, atât de bucuroasă am fost. Am aici o comandă imensă, cam așa arată, nici nu pot să o iau în mână cutia asta, fiindcă e foarte, foarte mare și foarte grea. Am făcut încă un unboxing înainte, dacă ați urmărit și acel videoclip, dacă nu o puteți face chiar acum. Dar pentru că am pus o comandă la tricouri și erau cam mari pentru mine, au rămas pentru sora mea, iar eu să-mi comand altele și uite așa ne-am mai comandat și pentru toată familia și am comandat mai multe chestii și am cheltuit o grămadă de bani, dar nu contează. Am transpirat, sunt foarte nerăbdoare, abia aștept. Referitor la calitatea acestui videoclip, probabil că va fi puțin mai scăzută, ca de obicei, și sunetul la fel, pentru că, din păcate, telefonul meu cu care filmam înainte a fost călcat de mașină, pentru că, da, s-a întâmplat și asta, o poveste destul de lungă. Iar microfonul, adică căștile, și ele s-au distrus, așa că, din păcate, am rămas cu un alt telefon mai vechiut să fac acest videoclip până îmi voi cumpăra altul, deci de asta probabil că calitatea va fi puțin diferită. Însă nu mai am răbdare, sincer, îmi pare rău, sigur acest vlog va fi puțin pe grabă, cel puțin începutul, însă abia aștept să văd ce a venit în această cutie imensă. Ok, hai să îi dăm bătaie, cum am spune eu. Ok, hai să vedem cum îl desfac. Am fost cam inteligentă și nu mi-am luat o foarfecă, așa că va trebui să rup. E bine că... Ok, am reușit. Ok, da, nu pot să o țin în brațe, e foarte mare, o voi ține aici lângă mine. Wow, chiar sunt foarte multe lucruri de aici. Hai să vedem cu ce încep, nu știu cu ce să încep. Voi începe cu un tricou care nu este al meu. Abia aștept să îl dau tatălui meu, să văd dacă o să-i placă. I-am comandat împreună cu mama mea două tricouri lui. Acesta, care este așa un vișiniu cu, nu știu exact ce e pe el, niște pete așa negre, super drăguț. Sper să-i vină. Acesta cred că chiar a fost 19 lei, pentru că acestea cred că n-au fost la reducere, însă cred că o să-i vină. Abia aștept să le probeze. Nu știu, parcă să mă entuziasmă mai mult pentru ce am luat pentru el decât pentru mine. Adică și pentru mine sunt, dar iar sentiment atunci când dai un cadou și vezi așa reacția și el nu știe și abia aștept să îl dau. Da. Și cred că mai este încă unul pentru el, dar nu este aici, așa că nu o să îl caut, o să-l iau cum îmi vin la mână. Am aici un carton care e gol. Încă un carton. Și aici am bolul pentru cățelușii mei. Nu pot să cred. Deci abia așteptam să vină și acesta, pentru că vreau să îi le dau lor. A fost 10 lei acesta, cred că a fost mai ieftin. Voiam să-mi iau și factura, însă factura a rămas în telefonul cel vechi, care acum este distrus. Dar oricum cred că a fost mai puțin, cred că a fost în jur de 3 lei sau ceva de genul ăsta, 4 lei. Și este așa un boluleț în formă de oșcior. Teoretic ar fi o parte pentru apă și o parte pentru mâncare, însă eu, cum am doi câinuți, le voi lăsa bolul lor de apă care este acum și aici le voi pune o parte mâncare pentru una dintre ele și o parte pentru celălalt cățeluș, pentru că am două fete de fapt. Deci, abia aștept. Ok, ia să vedem ce mai avem aici. Încă un tricou. Acum nu mai sunt doar tricouri, dar totuși sunt multe tricouri. Acesta este în mărimea L. Este din gama Eco, vedeți? Este acest albastru super drăguț. Este pentru mama mea. Și are și acest buzunar aici. Cam așa arată. E super drăguț și cred că o să-i vină sigur. Și pentru ea XL-ul era mai larg, așa că preferă L-ul. Da. Super drăguț și abia aștept să le vadă. Un tricou pentru mine ar fi acesta, care este cu mâneci bufante, așa se denumea pe site. Cam așa sunt mânecele. Bine, acum este necălcat.
urăsc chestiile care se calcă, dar asta este, nu i-am dat seama pe site că asta trebuie să-l calc. Aici spune că a fost 20 de lei, dar sigur a fost mai ieftin, cred că a fost, nu știu, 10 lei, cam așa, poate mai puțin. Deci cam așa este acest mov foarte drăguț lila, pentru că nu avea roz, că altfel mi-aș fi luat roz, dar îmi place foarte mult și movul. Abia și să văd dacă o să-mi vină, cred că îmi venea și XS-ul, mă gândesc, și asta cred că o să-mi fie cam larg. Da, v-am zis că cu mărimile nu le am deloc. Încă unul care o să fie mare rău. Ăsta, pe care abia ce îl așteptam, este tot în mărimea S. Spune că a fost 30 de lei acesta, însă noi am dat, nu știu, cred că 15 sau 10 lei, nici nu mai știu sigur, am zis că factura nu mai am, dar cam așa arată, cam așa se prezintă. Mi-a plăcut mult culoarea lui, o să fie și ăsta larg. De ce nu mi-am luat eu XS? M-am văzut prea grasă. Deci, pe bune, acum sunt puțin tristă. Dar na, o să fie mai lărguț, dar n-am cum să le mai schimb și nici nu vreau să le returnez pentru că nu mai aștept după ele, sincer. Încă un tricou pentru mama ar fi acesta cu acest decolteu în V. Acest mov așa super drăguț. Pe site părea să fie un roz, însă este un mov așa spre roz. Drăguț. Chiar drăguț. Da, de asta nu o să mai cumpăr online. Deci, serios, o să mă opresc din a cumpăra online. Și am mai dat această comandă pentru că noi uitasem să dăm în comanda de data trecută niște tricouri pe care le văzusem noi, de ne plăcea foarte mult culoarea lor, anume acestea galbene, galben muștar așa. Pe cameră pare mult mai aprins, însă este puțin mai închis în viața reală. Acesta este M, deci este pentru sora mea. Ne-am luat toate trei la fel. Știu că mai trebuie să mai fie pe aici. Mai sunt, dar mai sunt undeva jos băgate. Deci, oricum, asta este pentru sora mea că este M și mama mea și-a luat L și eu S. Exact la fel ne-am luat toate. Cred că acesta este al meu. Da, în mărimea S. Acesta cred că o să-mi vină super bine. Da, deci depinde foarte mult și de modul în care sunt croite tricourile pe mărimi, așa că mai bine mergeți în magazin și le probați, sincer, decât să dați comanda online. Aici spune că a fost de 10 lei, cred că a fost, nu știu, la fel, vreo 5 lei, nu mai știu cât a fost, oricum au fost foarte ieftine pentru că au fost foarte mari reduceri. Încă unul pentru mine, în mărimea S, mi-am luat foarte multe pentru mine pentru că nu mai aveam tricouri, sincer, și ăsta îmi stă foarte aiurea, îmi pare rău. Este acesta, portocaliu, cu acest buzunar aici, foarte drăguț. Un portocaliu așa de ieși în evidență, pentru că trebuie să iasă în evidență, nu? Îmi place foarte mult acest tricou și pare super drăguț. Încă unul pentru mama este acesta, care este cu mâneci scurte, cam așa. Este mov, super drăguț. Îmi place foarte mult și acesta, sper să-i placă și ei. Încă unul pentru mama este acesta roz, care este, cred că, același model cu cel mov, vedeți, cu aceste mâneci scurte. Și este roz, pentru că am corupit-o să-și cumpere și ea ceva roz, bineînțeles. Un tricou pentru mine, pe care uite că mi-am luat XS, în sfârșit am avut și eu un creier. Este acesta, cred că nu mai avea S și de-aia l-am luat XS. Da, și o să-mi vină bine acesta. Deci, l-am luat XS. Bine că l-am luat XS. V-am zis, cred că nu mai avea S, că altfel mi l-am și pe ăsta S. Deci este acesta cu aceste dungulițe foarte drăguțe albe. Abia aștept să le probez. Sunt foarte încântată. Încă unul pentru mine este acesta, tot mărimea S, bineînțeles. Cam așa. Acesta spune că a fost 10 lei, dar cred că a fost mai ieftin. Sincer, nici nu mai știu pentru că a trecut ceva timp de când le-am comandat. Am așteptat și weekendul, deci am pus comanda undeva joi și mi-a venit marți. Așa că am așteptat ceva timp, nu mai aveam răbdare. Foarte drăguț și acesta.
Unul pentru mama, care este acesta în mărimea L. I-a plăcut foarte mult galbenul acesta muștar. Cam așa, și este cu aceste scrisuri drăguțe, good vibes și toate chestiile așa de copii, sincer. Da, sper să-i placă și acesta. Ok, mai am super multe și super drăguțe. Unul tot pentru mine este acesta galben. Pentru că eu nu prea am haine galbene și nu știu de ce. M-am gândit să mi iau pe acesta, tot în mărimea S, cu acest buzunar. Vedeți aici micuț. Tot din gama Eco. Și, da, spune că a fost 20 de lei, dar sigur a fost mai, cred că a fost 10 lei, cam așa, sau chiar mai puțin de 10 lei. Abia aștept să le probez. Pentru mine, tot în mărimea S, bineînțeles, este acesta. Mi-a plăcut foarte mult culoarea lui acum că vine toamna, e numai bun. Cam așa arată, cu acest buzunar aici, drăguț, pe care scrie aici ceva drăguțel și simpatic, care se potrivește. Da. Super drăguț, tot din gama Eco, și acesta spune că a fost 16 lei, însă a fost sigur 10 lei sau chiar mai ieftin. Acum, tot pentru mine niște pantaloni scurți. Deci, dragilor, mi-am luat pantaloni scurți în mărimea, cred că XS, deci nici măcar S, pentru că de ce? Erau singura pereche pe care o mai aveau și singura mărime. Și am zis, măi, îmi plac atât de mult încât mă risc că mi-au XS și dacă nu-mi vin aia, îi dau altcuiva. Și s-ar putea să nu-mi vină. Sunt aceștia. M-am gândit că dacă sunt așa fliu-flu, poate o să-mi vină. Dacă le desfac eu fundița asta, au elastic și poate îmi vin. Cred că îmi vin, măi. Cred că îmi vin. Deci dacă îmi vin, nu pot să cred. Oh my goodness. Deci dacă îmi vin, o să vedeți traion. Dacă nu o să vedeți traion, înseamnă că nu-mi vin. Deci m-am riscat. Aceștia inițiali erau 30 de lei, iar eu cred că i-am luat la, nu știu, 10 lei, cred. Și am zis că pentru 10 lei, chiar dacă îi dau altcuiva, nu are nimic. Dar având în vedere că sunt pe elastic, m-am gândit că fiind așa materialul acesta subțirel, poate o să vină super bine și fiind XS, nu știu, o să-i probez și o să vedeți în traion. Abia aștept să-i probez, sunt foarte, foarte încântată. Încă un tricou, acesta este pentru sora mea, pentru că o să vină ziua ei în curând, vine și ziua mea, astea într-un fel a plătit mama, într-un fel pentru ziua mea, pentru că pe 18 august, adică mâine când filmez eu acest videoclip, va fi ziua mea de naștere și am zis așa să ne facem un mic cadou, cam așa, iar ziua ei va fi pe 27 august. Și ne-am gândit să îi luăm și ei ceva, de fapt să ia mama, că ea a plătit, mă rog, în fine. Dar este mărimea M, doamne, ce-mi tremură mâinile, efectiv. A fost, el spune că a fost 20 de lei, dar sigur a fost mai ieftin. Abia aștept. Sunt foarte, foarte încântată. Este așa un bleu, care cred că este la fel ca cele ale mamei mele, cu mânecă scurtă. Da. Abia aștept să îi le dăm și ea, acum nu este acasă, deci, da. Sper să nu vadă acest videoclip. Sper să nu îl vadă, pentru că dacă o să-l vadă, o să stric surpriza. Asta e. Bun. Unul tot pentru mine, cred, pentru că este mărimea XS, dar nici nu mai știu ce am comentat pentru mine. Da, cred că este pentru mine pentru că este roz. Cam așa arată. Este un tricou tot cu acest buzunar aici. Deci v-am zis, mărimea XS. Deci mi-am luat măi și mărimea XS, vedeți? Că m-am gândit și la asta. Cred că la fel, nu mai avea alte mărimi și m-am gândit să mă risc. Pentru că mă vedeam prea mare, probabil, și de asta. Bun. Tricoul ăsta, oh, Doamne, și pe ăsta cât puteam să-l aștept. Deci fiți atenți, tricoul ăsta, care este bineînțeles roz, adică n-am nevoie de altă introducere. După cum cred se observă, este un tricou cropped în mărimea M. L-am luat bine pe ăsta, pentru că fiind, este cam ca acesta pe care îl port eu acum, doar că este roz. Și geamul este deschis și trec mașini, îmi pare rău. Doar că acesta are aceste franjuri așa la margini. E genial și e roz. Deci da.
Încă unul pe care îl așteptam cu dragă inimă, la fel. În prima comandă uitasem, de fapt nu uitasem, în prima comandă vreau să-l comand, însă când voiam să plasez comanda, nu mai era în stoc. Și acum l-am găsit din nou în stoc. Și am zis că se potrivește cu mine și cu personalitatea mea perfect. Și am zis că trebuie să-l iau, este de mărimea S. Și este acesta. Anti-Hate Club. Da, eu sunt în grupul Anti-Hate. Așa că ăsta e perfect și abia aștept să-l port. Din nou, o să fie cam lărguț, vrea să-l iau XS, dar asta e. Oricum, abia aștept să împart acest mesaj peste tot pe unde mă duc. Sunt foarte, foarte încântată și o să-l port cu drag, chiar dacă o să fie puțin lărguț. Să mă învăț minte să mi-l iau de acum încolo XS. Apoi, unul L, tot pentru mama mea, este acesta care sunt cele 3 Powerpuff Girl, în această culoare de galben muștar. Încep să mă bâlbâi, bineînțeles, pentru că da. Tricoul celălalt pentru tata este acesta, negru, și nu știu de ce au niște ațișoare pe ele. Acesta așa, care este negru simplu, dar are aici un buzunar, cam așa. Acesta cred că a fost 15 lei. Da, cred că a fost 15 lei. E super drăguț acesta. Ok, încă unul roz, care cred că este tot al meu, da. Acesta. Tot cu acest buzunar aici. Roz, după cum cred că se observă. Super drăguț. Și cred că mai am un singur lucru, în rest mai am și câteva protectoare dintre acestea. Și un singur lucru pe care îl mai am ar fi această mini perie de geantă, cred, care spune că a fost 10 lei, însă sigur a fost mai ieftină, cred că a fost 3 lei dacă nu mă înșel, cu acest urs koala, cam așa arată. Și are o oglindă, nu o să vă arăt pentru că nu are niciun sens. Și aici este perie pe care o pot folosi când merg pe undeva și nu am perie la mine, pentru că nu mai aveam astfel de perie mică de luat cu mine în geantă, asta este perfectă. Bun. Acum eu v-am lăsat, v-am pupat și ne vedem data viitoare cu un nou videoclip. Pa!